dimineața și bine ați venit la un nou episod din seria Afumă-ți casa. Astăzi vom face Viață cu banane. brioșe cu banane. Pentru aluat vom avea nevoie de Asta. un de arahide, 2 ouă, praf de copt, Lapte copt. esențe de vanilie, O sete de vanile. 2 banane mari, dar în cazul ăsta Banane mai. În cazul ăsta 2 mici și una mare, 2000 și una mare. sare Sare. și puțină miere. Puțină miere. Hai să le pisăm bine. Acum eu. Bine, bun, întoarce-l. Bun. Bun, acum trebuie să mai adăugăm untul. Ăsta este. Eu. O recapitulare. Am adăugat bananele, le-am pisat bine, am adăugat 2 ouă, am adăugat extractul de vanilie, am adăugat puțină miere și puțin unt de arahide. Acum punem puțină sare. Stai să te ajut un pic. Ține. Bun. Acum eu, da? Da. Ce e aia, tata? Scorțișoară. Scorcisoare. Eu pun scorcisoare. Și Acum praful de copt. praful de copt. Opțional, voi pune 10 grame de semințe de chia sau chia, nu știu cum se pronunță corect. Așa arată compoziția finală. Bun, acum le băgăm la cuptor timp de 20-25 de minute.